Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom vorbi despre un dăunător extrem de periculos, despre tuta absolută sau molie minieră, molia tomatelor sau pur și simplu tuta, așa cum este numit acest dăunător în popor. Este o molie foarte mică și această molie este absolut inofensivă, însă copilașii acesteia, adică larvele tuta absolută, sunt foarte periculoase, care ne pot lăsa fără cultură de tomate. Acest dăunător prefera cele plante care fac parte din familia Solanaceae, adică roșii, ardei, vinete și buruienile care fac parte din această familie, de exemplu datura sau Solanum nigrum. De asemenea, prezența tuta absolută a fost observată și pe buruiana care se numește loboda sălbatică și pe o altă cultură care nu face parte din familia Solanaceae, pe fasole. Iată, dragi prieteni, ați văzut că acest dăunător poate ataca diverse plante care fac parte din diferite specii și din diferite familii. Așadar, trebuie să fim foarte atenți la plantele noastre și să le protejăm la timp, în așa fel încât acest dăunător să nu ni le atace. Acest dăunător a apărut din America de Sud și în 2006 a ajuns în Spania cu roșii importate și până în 2009 acest dăunător a ajuns și în România. Și având în vedere că în ultima perioadă condițiile meteo, condițiile climatice sunt într-o schimbare permanentă, adică iernile sunt din ce în ce mai blânde, acest dăunător se simte din ce în ce mai bine la noi în țară și mai mult de atât, acest dăunător a devenit din ce în ce mai rezistent la diverse condiții climatice și rezistă până la minus 17 grade atunci când acest dăunător iernează, iar acesta poate ierna în orice stadiu de dezvoltare, adică în stadiu de ouă, de larvă, de pupă sau de adult. Sau vara, acest dăunător se simte extrem de bine, mai ales atunci când temperaturile sunt între 30 și 45 de grade. Atunci pot trece doar vreo 2-3 săptămâni până când acest dăunător de la ouă să ajungă la adult, adică să treacă prin absolut toate stadiile de dezvoltare într-un termen extrem de scurt. Mai mult de atât, o singură femelă poate depune până la 250 de ouă pe parcursul vieții și într-un singur an pot apărea până la 10-12 generații de acest dăunător. Iată, dragi prieteni, cât de periculos este acest dăunător și cum acesta se poate dezvolta foarte repede și ne poate ataca culturile dacă nu suntem atenți. Cum putem observa prezența acestui dăunător? Dacă observăm pe frunzele tomatelor, de exemplu, galerii apărute, iată, care arată așa cum se vede acum pe ecran, trebuie să știți că plantele dumneavoastră deja sunt atacate, dar asta nu înseamnă că este o singură frunză atacată. Asta înseamnă că prezența acestui dăunător poate fi într-un număr extrem de mare. Mai ales, acest dăunător începe să atace plantele noastre de la bază până la vârf, adică merge de jos în sus. Și dacă dumneavoastră ați observat prezența acestui dăunător pe vârful tomatelor, trebuie să știți că atacul este extrem de masiv, pentru că asta înseamnă că numărul acestor dăunători este foarte mare. Ce trebuie să facem ca să ne protejăm culturile? Ca să ne protejăm culturile împotriva acestui dăunător, trebuie să acționăm în complex. Nu este de ajuns să efectuăm o singură procedură care să ne poată salva sau să ne poată proteja culturile noastre. În primul rând, dacă dumneavoastră folosiți produse chimice, trebuie să știți că acest dăunător deja a dobândit o rezistență la foarte multe substanțe chimice. Acest lucru a fost provocat de folosirea substanțelor chimice în cantități foarte mari și pentru că foarte mulți legumicultori au încercat să-și trateze plantele împotriva acestui dăunător și acest dăunător deja a dobândit o rezistență destul de puternică împotriva acestor substanțe chimice și în ziua de azi sunt din ce în ce mai puține produse chimice care sunt foarte eficiente împotriva acestui dăunător. Dar să nu uităm că și aceste produse care sunt efective împotriva dăunătorilor sunt foarte periculoase și pentru sănătatea noastră. Multe din aceste substanțe chimice pot fi cancerigene, pot provoca diverse boli la oameni, adică vorbim de noi, și mai ales dacă nu le folosiți corect sau dacă nu respectați pauză de așteptare și
Dacă le folosiți după ureche sau dacă măriți dozajul cu speranță de a scăpa mai repede de acest dăunător, trebuie să știți că consecințele pot fi extrem de negative, în primul rând pentru sănătatea dumneavoastră și sănătatea familiei dumneavoastră. De aceea, atunci când folosiți substanțe chimice, mai ales împotriva acestui dăunător, trebuie să fiți foarte precauți, trebuie să citiți cu atenție toate instrucțiunile de pe ambalaj și să respectați cu sfințenie acel termen de așteptare. Iată câteva cuvinte pentru acei grădinari care încă folosesc substanțe chimice în grădinile lor. Iar noi astăzi vom vorbi despre combaterea biologică a acestui dăunător și vom vedea că nu este de ajuns să stropim plantele noastre ca să scăpăm de acest dăunător. Trebuie să efectuăm mai multe proceduri în complex, în așa fel încât să îl ținem la distanță. În primul rând, putem folosi acele capcane cu feromoni. Capcanele cu feromoni pot fi cu bandă adezivă, pot fi cu apă sau pot fi cu lampă, da? Cu lampă, cu lumină. Și așa putem să monitorizăm numărul acestora și de asemenea unele capcane funcționează împotriva masculilor, adică feromonii respective, adică acele capcane cu feromoni atrag masculii și în așa fel femelele nu au cu cine să facă copilași. Și așa noi ne protejăm culturile împotriva apariției ouălor și larvelor noi. Sau sunt alte capcane cu feromoni care pot, de exemplu, atrage atât femele cât și mascule și așa vor muri și femele și mascule. Nu este posibil să vedem aceste molii pe timp de zi, pentru că aceste molii sunt nocturne, iar ziua ele se ascund undeva în plante, de exemplu în roșii sau în ardei sau în vinete sau în frunzele altor plante. De aceea nu putem să le vedem. A doua procedură care ne poate ajuta să ne protejăm culturile în sere și în solari împotriva acestui dăunător este instalarea plasei anti-insecte. Plasa trebuie să fie cât mai măruntă, în așa fel încât moliile să nu pătrundă prin această plasă. Aveți grijă ca această plasă să nu aibă găuri, pentru că molia va găsi întotdeauna acea gaură care ni se pare că este foarte mică, dar această molie fiind foarte mică, ea poate pătrunde și prin cea mai mică gaură. De aceea instalați aceste plase anti-insecte și le monitorizați întotdeauna ca ele să nu se găurească întâmplător. Pasul numărul 3 pe care trebuie să îl facem, dacă am observat că o roșie este atacată de acest dăunător, dacă atacul se observă pe o singură frunză, atunci trebuie să eliminăm această frunză urgent și să o distrugem prin ardere. Dacă atacul este masiv, trebuie să eliminăm acele plante care sunt afectate urgent și de asemenea să le distrugem prin ardere. Dacă ați smuls acele roșii care sunt deja atacate și dacă le depozitați undeva în grădină sau în seră sau în solar sau, Doamne ferește, dacă le puneți pe compost, dăunătorii care se află în interiorul frunzelor vor rămâne acolo și se vor dezvolta în continuare și nu veți scăpa de aceștia. De aceea trebuie să fim foarte, foarte atenți. Următorul pas pe care trebuie să îl facem este monitorizarea acelor buruieni care pot fi plante gazdă pentru acești dăunători. Adică, așa cum am zis, este vorba de datură, de Solanum nigrum, de lobode și de alte plante. De aceea trebuie să avem grijă întotdeauna ca în grădinile noastre, în sere, în solarii, să nu fie prezente acele buruieni care pot atrage insecte dăunătoare în general. De aceea, cea mai bună metodă în cazul acesta este mulcirea solului. Mulciți solul dumneavoastră din sere, solare, din grădină, peste tot. Solul, cu cât mai mult va fi mulcit solul, cu atât mai puține buruieni veți avea dumneavoastră, cu atât mai puțină muncă veți avea pentru luptă cu aceste buruieni și cu atât mai puține plante gazdă se vor afla la dumneavoastră în grădini, sere sau solarii. De aceea trebuie să avem mare grijă și la acest capitol. Un alt pas foarte important este respectarea asolamentului și respectarea rotației culturilor. Dacă anul acesta cultivați, de exemplu, roșii, ardei, vinete pe o parcelă, anul viitor schimbați-le locul, pentru că acest dăunător iernează în pământ și în anul următor veți avea din nou probleme provocate de acesta. De aceea
iată, rotația culturilor este foarte importantă, mai ales când este vorba de acest dăunător. De asemenea, evitați monoculturi. De exemplu, dacă aveți roșii plantate pe o parcelă, plantați crăițe, plantați plante aromatice, busuioc, cimbru, dacă aveți alte plante aromatice, mai ales dacă vă plac foarte mult plante aromatice diverse, plantați-le peste tot între roșii. O altă metodă pentru combaterea acestui dăunător este metodă biologică directă, este metodă de combatere biologică directă, adică folosirea celor insecte care unele sunt insecte prădătoare, altele sunt insecte parazite. Adică insectele prădătoare se pot hrăni cu ouă și cu larve, iar insectele parazite pot parazita ouăle acestui dăunător. Unul dintre cei mai populari prădători este Macrolophus pygmaeus și unul dintre cei mai populari paraziți, adică este o viespă foarte mică parazită care se numește Trichogramma. Iată, trebuie să știți aceste denumiri sau puteți să căutați pe internet și dacă doriți puteți să le cumpărați și să le folosiți în grădinile dumneavoastră. Dacă vorbim de bioinsecticide, trebuie să știm că insecticidele pe bază de Bacillus thuringiensis, var Courstachii, sunt foarte eficiente împotriva acestor dăunători, pentru că Bacillus thuringiensis secretă o enzimă cristalină care este toxică pentru larvele acestui dăunător. De aceea, dacă alegeți bioinsecticide, căutați acele insecticide care conțin această bacterie care este absolut minunată în lupta cu tuta absolută. Pentru atragerea acelor insecte care sunt benefice pentru noi, adică acele insecte care pot parazita ouăle acestui dăunător sau care se pot hrăni cu ouăle și larvele acestuia, se recomandă plantarea fâșiilor de flori, adică puteți planta fâșii sau puteți planta printre plante cât mai multe flori, mai ales crăițe, alisum, gălbenele, muștar alb de asemenea puteți planta și veți observa că aceste insecte vor fi atrase de aceste flori și de asemenea vor avea grijă de plantele dumneavoastră și nu vor lăsa tuta absolută să se dezvolte, să se înmulțească și să vă dăuneze culturilor dumneavoastră. Așadar, dragi prieteni, ați văzut că dacă dorim să ne protejăm culturile noastre împotriva acestui dăunător, împotriva tuta absolută, nu este de ajuns să folosim o singură metodă, pentru că oricare ar fi aceasta, nu va fi eficient. Dacă le folosim pe toate, adică folosim și capcane, punem plasa anti-insecte, folosim Bacillus thuringiensis, folosim aceste insecte, ori le cumpărăm, ori le atragem prin plantarea florilor, în așa fel, datorită tuturor acestor metode, ne vom proteja cu adevărat culturile împotriva tuta absolută. Dar dacă din nefericire ați observat prea târziu prezența acestuia sau de foarte multe ori am primit fotografii atunci când roșiile sunt atacate în foarte mare proporție, aproape 100% și deja nu mai este nimic de făcut, trebuie să știți că eliminarea cât mai rapidă a acestor plante este esențială, este foarte vitală pentru grădinile dumneavoastră. Dacă nu le veți smulge la timp, dacă nu le veți elimina la timp, atunci mai mult ca sigur în anul următor veți avea din nou atacul acestui dăunător. Dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă doresc să nu aveți niciodată probleme provocate de acest dăunător, pentru că, într-adevăr, acest dăunător este foarte periculos. Vă aștept data viitoare. De asemenea, aștept și comentarii din partea dumneavoastră cu propuneri de alte episoade. Alte subiecte sunt binevenite, ca de obicei, din partea dumneavoastră. Vă aștept data viitoare și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere!